probleme. Apare, oamenii au început să fumeze, pentru că vedeți aici sunt smoke peste tot și nu e bine, pentru că înseamnă că ori casele au luat foc, ori oamenii doar fumează pentru că n-au ce să facă cu viața lor. Poți și-o în pușcă. Alte știri, 1, 2, 3, 4, 5 băieți au fost duși la închisoare acum și minute pentru că au încercat să jefuiască o bancă. Transform în cartofi. Bună ziua toată lumea, astăzi sunt știrile Daviduz Meteo, deci chiar acum. Deci aici, în colțul din dreapta jos al țării, la Ialmița, este foarte cald, la București și tot acolo este destul de cald. La Timișoara e posibil să plouă cu tomiță, dar nu este nicio problemă. La mare, să bem toată apă din mare, pentru că este foarte sănătoasă și sărată și da, ok. Și da, și ca astea au fost știrile.